Salutare toată lumea, sunt Kelly și azi vin cu o nouă serie de Monster Maze pe serverul Mineplex. Culețul ăsta e super mișto. Super mișto. Hopa. Este. Am ajuns. Perfect. Mai suntem 6, nu? 1, 2, 3, 4, 5. Mai suntem 5. Unde e? În fața acolo? Apoi merge. Merge repede. Opa! Te-a luat, te-a luat. Și pe mine m-a luat. Opa! Fugi, Kelly. Aoleu, stați că am uitat că aici nu e de la adversari. 3, 2, 1 și... Mai suntem mai noi. Să-l pot sta pe aici repede, ajus. Este. Și trece, vine și ăsta, vine și el. Fugim repede. Uite, băi, sunt aliniați. Nope. A murit. Am luat locul 2. Am luat locul 2, este. Îmi place joculețul ăsta. N-am ce zice. Eu sper OP. Vreau să mai deblochez chestii de-astea. Vreau să iau repulsorul. El de dă cu bombe de-alea și te aruncă monștri și e super mișto. De capul meu. Hai de mă încă 4 flori dacă intrăm. Nu intrăm. Unde e Monster Maze? Abia aștept să vină Halloween-ul. Monster Maze. What the fuck? S-a făcut. Ne luăm și noi daily reward. 110 gemuri, 110 coinuri, 275 experience. Dar nu înțeleg cum să deblochez clasa asta de repulsor. Nu înțeleg. Click which call use repulse. You have not unlocked. Păi și cum deblochez aia? Pot să-l iau pe ăsta. Bodybuilder. Ce face ăsta? Nu, strâng 4000 de gemuri și mi-l iau pe ăsta, nu că mi-e mișto. Bum. În normal, se joacă cu F5, dar este foarte greu. Eu nu pot juca cu F5. Nici banda asta nu pot ține cu F5 și ei vor să joacă Monster Maze cu F5. The fuck, ați văzut asta? Fantome! A început meciul. Jucăm pe mapa asta super mișto. Mamă, colim pe aici. Este. Ajuns. Oh my fucking god! Ați văzut? Fugi, bă! Nu am văzut nimic. Nu te cred. Hopa! Hopa! Doamne, am murit. Mai sunt numai 2. A fost o rundă grea. Foarte, foarte mulți pigmeni. Da. Am luat locul 3. Yes! Începe meciul în 60 de în 20 de secunde. Ia uite groapa asta de aici mare. În bloc. Da, sunt de aici mare. What the fuck? Nu mă găsește nimeni aici. Wow, asta e mișto cu Enderman.
Nervează că nu poți să ascunzi playerii și te deranjează. Deci voi. Nu cred că vă deranjează tastatura mea. Yes. Tastatura mea. Să de puțin mai cantare. Unde e? Îl văd acolo. Lock spike. Oh my fucking god. Oh my fucking god. Yes! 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 E bun Silomarul ăsta. Am rămas numai eu cu el. Ce sper să moară. De n-ai fi trebuit să merg. Băi, Silomar. Yes! Câștigat! Yay! Am bătut pe Silomar. Săracu. Asta cred că e ultima rundă. Bă, frate, eu vreau kitul ăsta. Haideți că eu și pe ăsta. Eu kitul ăsta. Ok. Și vreau să-l aleg. Așa. Bodybuilder. Știu. Nu știu ce face. Dar cred că e super. Ce face? Ăsta al meu, kitul ăsta. Ce mai face, mă, kitul ăsta? E forță. Ce chestii stau? Deci, trebuie save pad locator. Zice unde e save pad-ul. Ce mișto. Du-te, bă, de aici. Ia uite, mă, frate. Ce cred nivelul ăsta? Este. Ăla e snowman de ăla. Opa. Opa, a murit. Of. Mai sunt numai doi. Ăla aici nu și ăla ar trebui să moară. Ba nu? Ba nu? Ba da. Ba nu! L-a salvat Pigman-ul. Da. Facem unul și încheiem și noi episodul. Beta Monster Maze. Foarte mișto minigame-ul, mi-mi place. De ce nu poți da pe el? Haide, bă! Știu că sunt tăcut. Nu am ce să fac. Bodybuilder. E nasol. Nu trebuia să-l cumpăr. Trebuia să aștept să-mi iau snowman-ul. Scăl eu pe ăla imediat. Asta e ultima rundă. Nu mai joc pe asta. Pot să dau rage dacă nu câștig. Fugi. Este... A căzut fraierul. Save pad locator. Și ce ar trebui să fac asta? Nu știu. Îți găsește save pad-ul sau nu știu ce. Ce faci? Că apăs pe el și... Par n-am ce face. Mă, ce repede s-a dus ăla. O, ce mor oamenii. N-au stres.
Save pe locator. Deci chirii. Mama, cât sunt acolo. Este... Am străit amândoi, ce n-ai. Ia uite, mi-a apărut acolo o inimă, what the fuck? Am murit, mă. Am ieșit pe locul 2, yes! Deci cam atât a fost cu acest episod, ne vedem pe data viitoare, pa, pa!